Una dintre cele mai mari sărbători ale Bisericii Creștine, Adormirea Maicii Domnului sau Sfânta Marie Mare, este prăznuită în fiecare an la data de 15 august. Marchează trecerea de la vară la toamnă și totodată Ziua Marinei, Maica Domnului fiind ocrotitoarea marinarilor. Conform alba24.ro, pe lângă semnificația religioasă a sărbătorii, în Transilvania și alte regiuni ale țării sunt cunoscute o serie de obiceiuri și superstiții populare. În Transilvania există obiceiul ca femeile măritate să ducă la biserică dis de dimineață fructe din recolta de struguri și de prune, dar și miere, pentru a fi sfințite de către preoți și împărțite apoi credincioșilor. De asemenea, fetele nemăritate culeg flori din grădină pe care le duc la biserică, așezându-le la icoane. În modul acesta, se crede că familiile acestora vor fi protejate de boli și necazuri. Tot din această zi de sărbătoare, femeile însărcinate se roagă la Maica Domnului pentru ca aceasta să le protejeze pe toată durata sarcinii și să le ajute să nască prunci sănătoși. Din 15 august se deschide și sezonul nunților, acesta ținând până la intrarea în postul Crăciunului. Perioada dintre Sfânta Marie Mare, 15 august, și Sfânta Marie Mică, 8 septembrie, mai este cunoscută în popor și sub denumirea de Între Sfântă Mării. Această perioadă, spune tradiția, este considerată a fi potrivită pentru semănăturile de toamnă. În ziua de Sfântă Marie, ciobanii își coboară turmele de oi de pe munte, semn că anotimpul călduros este pe sfârșit. Pe de altă parte, cei care aveau vii mari obișnuiau ca în această zi să tocmească pandurii ca să păzească viile. De asemenea, în această zi, bărbații își schimbau pălăria cu căciula, iar cei care erau observați că purtau în continuare căciulă erau ironizați. Totodată, în această zi de sărbătoare, era interzis dormitul pe prispă sau scăldatul în apele râurilor spurcate de cerb. Totodată, la sărbătoarea Sfintei Mării se adună ultimele plante de leac, putându-se afla totodată cum va fi toamna ce se apropie și se culeg flori care se pun la icoane și care mai apoi sunt bune pentru vindecarea anumitor boli. În părțile Moldovei, această sărbătoare este considerată sărbătoarea morților, iar cu această ocazie sunt pomeniți toți strămoșii plecați în lumea celor drepți care au purtat numele Sfintei Fecioare. În Maramureș, sărbătoarea religioasă are o mare însemnătate, iar tradițiile și obiceiurile de Sfânta Marie Mare încă se păstrează. Sunt organizate procesiuni religioase spre mănăstiri, iar la slujbe speciale participă câteva zeci de mii de oameni. Mai multe lăcașuri de cult din țară ocrotite de Maica Domnului își servează miercuri haramul. În mai multe sate românești nu se aprinde focul cu două zile înainte de această sărbătoare. Se spune că în caz contrar, oamenii riscă să se îmbolnăvească, să le ia foc acareturile și să ia boli care pocesc pentru cei care mănâncă gătit la foc în aceste zile. Oamenii merg la biserică și se roagă la Fecioara Maria, fetele de măritat pentru un ursit bun, femeile pentru temeiul gospodăriei, iar bărbații pentru recolte bogate. În alte zone, fetele care doresc să se mărite repede își pun busuioc proaspăt sub pernă pentru a-și visa jumătatea. De această zi se consideră că are o putere magică, fapt pentru care plantele de leac culese de către tinerele necăsătorite au forța de a vindeca diferite boli. Sărbătoarea Adormirii Maicii Domnului este considerată și sărbătoarea care desparte lunile de vară de cele de iarnă, iar în această zi se sărbătorește și Ziua Marinei, deoarece Maica Domnului este considerată ocrotitoarea marinarilor. Relatează alba24.ro.